Bună, bine ai venit pe canalul meu. Dacă ești networker și vrei să promovezi produsele și afacerea pe social media, trebuie să fii original. Trebuie să-ți creezi propria ta imagine, pentru că Facebook, Instagram sunt platforme vizuale. Așa că imaginea ta trebuie să fie originală, profesionistă și să creeze încredere. Încrederea este cea care vinde, care îți face echipă, care te duce la succes. Și pentru asta ne folosim de aplicația Canva. Și o să vă arăt cum trebuie să faceți o poză pentru a promova un produs de la compania voastră de suflet. Deschidem aplicația Canva și la întrebarea ce design vei crea astăzi, alegem rețele sociale și dăm click pe rețele sociale, apoi din multitudinea de șabloane pe care le vedem aici, alegem rețele sociale și apoi alegem un șablon pe acesta, da? Eu deja am ales șablonul și l-am transformat. Acesta este. Și acum ne punem imaginația la încercare și creăm poza care o vom folosi la promovarea noastră pe Facebook de data aceasta. Pentru compania noastră de suflet, compania mea este Oriflame, așa cum v-am zis, și fac performanță în această companie, da? Vrem să promovăm un parfum și o să punem parfumul pe această poză și o să transformăm tot ce este pe această poză. Începem cu scrisul și ne punem propria noastră idee aici. Eu am ales Eleganță cu Nordic Waters, este numele parfumului, și dăm click în interiorul chenarului care încadrează scrisul ca să putem modifica și scriem Eleganță cu Nordic Waters. Vedem că este prea mare, da, și nu se încadrează în locul care a fost, așa că dăm click pe chenar, mergem la dimensiune font, alegem, să zic, 56, tragem un pic de aici ca să se încadreze frumos și bine, da? Nu lăsăm această sticluță, punem sticla noastră de parfum, pe care deja eu am încărcat-o în Canva și este aceasta, și ștergem cu pasta Delete sau Backspace sticla din vechea poză, vechiul șablon, și punem poza noastră. Doar că vedem că are fundal, da? Fundalul alb. Cum facem să eliminăm fundalul și să o punem exact de unde am șters vechea sticlă albă? Dăm click pe poză, editează imaginea, elimină fundaluri și am eliminat fundalul. O așezăm pe această piatră, da, stativ, o mărim să fie mai mare, dar vedem că nu prea pare real pentru că este așezată direct pe această frunză și frunza trebuie să fie în fața sticlei, în așa fel ca sticla să stea natural pe piatră. Și atunci cum facem? Dăm click pe frunză. Deci orice putem modifica în Canva, dăm click pe frunză,
Click dreapta, mergem aici la strat, aducere în prim plan. Da? Și am adus frunza în prim plan. Acum parfumul se așează natural. Dar vrem să schimbăm și aici, da? Și să scriem trei caracteristici care, în așa fel ca să stârnim curiozitatea, atenția celor care ne urmăresc pe Facebook. Și eu am ales parfum acvatic revigorant. Este chiar așa și este și șterge tot la fel cu cum am făcut la titlu și scrie parfum cu parfum acvatic revigorant. Aici scrie orice am greșit sau nu am făcut bine, dăm click pe tasta anulează. Da? Și acum scrie în premieră, pentru că chiar este în premieră și este o ofertă specială pentru că, fiind în premieră, este cu 50% reducere. Da, doar că vrem să... Nu mi se pare așa estetic, fiind la mijloc, și atunci aliniem scrisul. Cum? Dăm click pe aici pe căsuța cu aliniere și îl aliniem de la stânga la dreapta, ca să fie plăcut privirii. Punem pe poză întotdeauna și un call to action, da? Și eu am pus cumpără acum. Este prea mic și îl facem mai mare, 32. Uh, Doar că nu ne place culoarea. Nu sunt culorile Oriflame sau poate că nu sunt culorile companiei în care ești. Trebuie să respectăm atunci când facem o promovare culorile companiei și sau culorile brandului nostru, fiind antreprenori pe Facebook, fiind într-o companie de network marketing, întotdeauna noi ne facem brandul nostru, da? Și atunci ne alegem culorile noastre. Eu am ales culorile roz și verde, fiind culorile cu care se identifică Oriflame. Și cum schimbăm? Deci încadrăm poza, dăm click pe poză, se încadrează aici la culoare de fundal, alegem roz și la verdele ăsta închis alegem alt fel de verde, se asortează și cu sticla noastră și cu compatibil și cu culorile Oriflame, da? Am creat poza și acum o salvăm, dăm click pe distribuie, pe descarcă și deja vedem că platforma Canva, aplicația Canva, ne sugerează format PNG, scrie și dimensiunea pozei, da? Și deci, dăm click pe descarcă și poza s-a salvat în laptopul nostru. Și o putem share-ui pe Facebook sau pe Instagram cu un text adecvat și avem o postare originală care corespunde brandului nostru. Da? Ne vedem data viitoare pentru alte tutoriale. Aștept întrebări în comentarii. Orice întrebare bună va primi un răspuns bun, adică un tutorial bun.
Te invit să te abonezi la canalul meu și vei salva timp pentru a-ți face o imagine, vei face și economie, vei avea o mulțime de idei originale și îți vei construi brandul personal.